Astăzi este momentul, astăzi este ziua când eu, regele din Ohio, am să mă duc să înving monștrii. Așa că dacă sunteți alături de mine, lăsați un like chiar acum. Imaginați-vă că aici e butonul de like, da? Uitați, așa se dai un pum să-i dați la butonul de like chiar acum, fraților. Pentru că, repet, astăzi o să învingem monștrii și o să ne apărăm Imperiul, regatul din Ohio. Salutare tuturor și pam pam pam! Bine v-am regăsit la episodul 4 cu regatul din Ohio. Dacă n-ai văzut episodul 1, 2 și 3, îți recomand să te uiți. Iar astăzi continuăm și am de gând ca în episodul de astăzi să terminăm jocul. V-am citit comentariile, ca de obicei, și mi-ați spus că dacă construiesc baza puternică, pot să am cavaleri. Și cu cavalerii mă pot duce să distrug portalele. Iar dacă distrug portalele, ei bine, atunci câștigăm! Ta-daam! Fericiți! Vom trăi fericiți în regatul din Ohio, așa că scopul meu astăzi, în videoclipul de astăzi, sper să reușesc, îi să facem cavalerii și să ne ducem, să ne batem cu monștrii și să distrugem portalele. Așa că haideți să începem direct prin a ne construi baza. Hopa, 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 se face o schimbare mare. Ia să vedem ce se schimbă, ce se schimbă. Se construiește intens aici, văd că... Wow! Bă, ce șmecher arată! What? Ce pot să construiesc aici? Stai un picuț. Pot să construiesc ceva. Ce e ăla? Ce e ăla? Ce-am construit acolo? Văd că se întâmplă multe chestii pe aici. Interesant. Ia, fermierilor, dați-mi bani că astăzi construim și astăzi ne apărăm regatul. Ok, arcașii noștri ce fac? Stau aici. Se pare că am avut o noapte destul de liniștită. Suntem la ziua... Ce numere sale am? Stai un pic. 26, ziua 26. Mai știu. Am învățat la școală și mai știu numerele romane. Dar voi le știți? Asta e întrebarea. Na bun, ia, am bani. Hai să mai fac unul. Ce sunt draperiile astea, în schimb? Chiar nu știu. Uite, albastru, alb. Ce fac ele? Și oare când pot să fac eu cavaleri? Oare trebuie să construiesc toate draperiile? De ce e roșu? Acum vine luna roșie. What? Stai un picuț. Hopa, posibil să avem probleme. Acum e luna roșie. Wow, ce sunt alea? Fraților, ce sunt alea? What? Mi-au mâncat arcașul, mă. Ce? Ce e ăla? Ce fac? Uite, dați. Arcașilor, dați în ăla. Ce se întâmplă? Uitați-vă! Wow! Ce se întâmplă? Wow! Ajutor! Avem nevoie de întăriri! Arcașilor, trageți! Întăriri, ce se întâmplă? Dă-i! Cine e ăla mare? Ai, de capul meu pică zidul! Cred că pică zidul! Oh, nu! Arcașilor, trageți! Oh, wow! Zidul abia se mai ține, zidul! Nu! Nu, ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Abia a început episodul și totul merge groaznic. Și eu vreau să termin astăzi jocul. Nu o să mai termin nimic așa. Bă, mi-o spart baza. Mi-o spart baza, voi înțelegeți ce s-a întâmplat? What a șnițel de avion. Oh, nu. Nu. Trageți, arcașilor, vă rog. Ce fac cu ăla? Ce mă fac cu ăla? What? Stai, ce? Am nevoie de ajutoare aici, arcaș. Oh, nu. Asta e teribil, e groaznic ceea ce s-a întâmplat, e groaznic. Arcașilor, mergeți. Oh, nu, e groaznic. Și am început episodul atât de forțos și cu încredere. Oh, nu. Cavaler, vedeți? Cavaler. Avem cavaler. Ce șmecher! Ok! Mamă, oamenilor, haideți înapoi! Nu mai am bani, mamă, îmi trebuie bani! Păi, teribil ceea ce s-a întâmplat! S-a întâmplat o catastrofă, literalmente! Lăsați un like, urgent, fraților! What, am primit un bănuț! Mă, ce? Oh, nu! Yes, fermierilor! Aici totul e în regulă, toată lumea o supraviețuit, sper. Oh, nu, mai vreau bani să readuc oamenii aceia. Bani, te rog, bani, uite, aici totul este în regulă. Cred, sper, adică sper că este în regulă, adică e groaznic dacă nu este în regulă. Doamne, fraților,
Să-mi bat piciorul, luna asta roșie a fost groaznică. Hai de capul meu. Oameni, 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 uite câți oameni. Haide, revino, revino, revino în bază. Reveniți, nu plecați, nu plecați, reveniți. Reveniți, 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 cu toții reveniți. Reveniți în bază. Oh my god, ce s-a întâmplat aici, e groaznic. E mult prea horror ceea ce s-a întâmplat. Mai sunt oameni în partea asta, nu mai sunt oameni. Ok, deci ne-am cam luat bătaie în această seară. Ceea ce e groaznic. E groaznic rău de tot ce s-a întâmplat în seara asta. Și sunt foarte șocat. Ați văzut ce monștru a venit? A venit unul gigantic și au venit niște chestii ce zburau. What a șnițel de avion. Doamne, fermierilor, vă rog. Vă rog, bani. Yes, yes, bani, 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 bani. Vă mulțumesc, vă mulțumesc. Vă rog, bani. În partea asta totul e regulă, da? Totul în regulă aici, aici nu s-a întâmplat nimic rău. Fua, ok, nu știu dacă mai am timp să mă duc înapoi să reconstruiesc peretele acela, pentru că înainte n-am avut bani. Am vrut să-l reconstruiesc, dar n-am avut bani. Nu vreau să mai pierd oameni. Scrieți ce fac cavalerii. Adică cât de bine apăr. Am înțeles că cu cavalerii eu pot să mă duc să atac portalele. Dar întrebarea mea este cât de bine atacă cavalerii. Se țin bine? Au putere. Ok, ok, uite câți oameni avem. Bă, dar calule, cât ai obosit, frate? Trebuie să ne grăbim, nu-i timp de oboseală. Bă, nu-i timp de oboseală, tu ești nebun la cap? Uite, oamenii muncesc aici, dacă ne atacă moștri acum iarăși pierdem lume. Hai, reconstruiește aici, reconstruiește. Haideți, reconstruiți, vă rog, vă rog, vă rog, urgent, rapid. Sper că nu vin moștri. Sper că nu vin, uite-l pe ăsta, mă. Bă, genuțule, du-te înapoi în bază. Nu vin monștri, ok. Trebuie să ne pregătim urgent pentru următoarea lună roșie, că văd că e moarte totală. Sau trebuie cât mai rapid să mergem la atac? Efectiv, nu știu ce ar trebui să facem. Nu știu. Uite, pot să construiesc ăsta. What? Ce înseamnă dacă construiesc ăla? Tabanam, ce înseamnă? Uite, arcașii noștri, ok. S-a agitat. Nu-i de bine ceea ce s-a întâmplat. Nu-i de bine. E groaznic, e foarte groaznic. Oh, îți mulțumesc, îți mulțumesc, așa, am nevoie de fiecare bănuț, acum e chiar foarte important. Și o să mă mai duc să fac rost de oameni. Oh, ziua 28, Doamne ajută. Vreau să-mi păstrez corana, ca eu să fiu regele din Ohio, nimeni altcineva să nu fie. Oameni buni, vă invit să veniți în bază, așa. Apropo, mi-ați zis în comentarii că în episodul 3 am făcut upgrade la niște statui. Aparent, statuile alea țin doar o zi. Și am făcut upgrade de 3 ori, deci au ținut 3 zile. Și după 3 zile nu mai au puterea arcașii și constructorii. Ceea ce e destul de caca. E ca și ăsta, e nașpa. Pentru că am dat bani aiurea. Trebuie să dau upgrade când mă duc la atac sau ceva de genul. Mulțumesc pentru bani. Bani, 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 bani. Vă rog, bani. Așa, vă mulțumesc. Trebuie să facem arcaș. Fermier mai facem? Nu mai facem fermier momentan. Arcaș, arcaș, mulți arcaș. Farcaș, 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 farcaș. Așa, bun. Hai să-mi dea bani, îmi dă un bănuț. Wow! Bătaie de joc, îmi dă un bănuț. Wow! Asta e din cauza că am făcut baza puternică, dar trebuia să o fac, fraților, pentru că până la urmă trebuie să avansăm, nu putem sta la infinit așa. Trebuie să distrugem portalele, altfel o să vină monștri așa de puternici încât nu o să putem să-i facem față. Deci trebuie să distrugem portalele din timp. Ok, o să mai fac un cavaler aici, cred că am bani, perfect. Hai să mai fac încă un cavaler, ok, nu mai am bani de încă un cavaler. Păi momentan stăm, momentan stăm, nu prea avem ce face. Fermieri, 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 fermieri. Aaa, lipsește un bănuț. Fermierilor, vă rog, un leu cineva, un leu. Aaa, fratele fermier, te pup, respect fermierii și respect abonații, ești de bun la cap. Ok, mai avem un fermier. O să lucreze și el în careva parte, aici în stânga, presupun. Catapultele au revenit? Avem din nou catapulte sau s-au distrus? Ia să vedem. Oh, nu mai avem catapulte. Unde e catapulta? Stați că asta e problemă mare. A trebuit să facem o catapultă că e puternică. Ia, țai, n-am bani. Poate dacă îmi dau fermierii ăștia ceva. Sunteți amabili? Oh, fermierul s-a îmbogățit aici. Bună, așa, mulțumesc, ok. Poate acum am bani de catapultă. Ar fi bine să avem catapulta, că e destul de importantă. Ia. Bine, mă! Așa. Constructori, vă rog, aveți grijă la catapultă. Și acum, mersi de bănuț. Acum stăm și petrecem seara, cu bine, sper eu. Chiar vreau să văd în acțiune cavalerii. Și nu înțeleg ce face steagul ăsta. De ce pot să-i dau bani la steguleț? Foarte interesant dacă... Oh, wow, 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 i-ați văzut? I-ați văzut ce vin?
Haideți, haideți. Regatul din Ohio este puternic. Ia să vedem ce se întâmplă. Cavaleri? Cavalerii nu fac nimica. Cavalerii n-au nicio treabă. Cavalerii sunt vacanță, sunt concediu. N-au treabă, nu se grăbesc, nu nimica. Ăștia ne dărâmă zidul aici. Stați acolo, cavalerilor, e bine, stați acolo. Dormiți mai departe. Uite, uite, se aduce aici catapulta. Mai bun, haideți să încercăm să dăm upgrade la stegulețul acela din stânga. Ce părere aveți dacă facem asta? Să vedem ce se întâmplă. Dar înainte vreau să mai fac rost de niște bănuți, dacă se poate. Avem nevoie de niște bănuți. Așa că, fermierilor, banul gros, vă mulțumesc. Doar atâta. E bine și așa. Noaptea 29. Mamă, deci următoarea lună roșie o să vină la noaptea 30 sau la 31. Habanam. Dar trebuie să ne ținem bine rău de tot, că altfel e jale. Să fac steagul ăsta? Nici nu știu, fraților, chiar nu știu. Chiar nu știu. Aș mai face oameni întâi înainte de steag. Că nu știu ce face steagul. Poate steagul face să vină sfârșitul lumii. Dar ce am făcut apoi? Am făcut mare rahat, să zicem așa românește. Hai să mai fac un cavaler. Că presupun că își are și el un rol. Chiar dacă cam stătea acolo. Dar cum cam cavalerii, oare pot să mă duc să atac? Cum inițiez atacul? Poate inițiez atacul făcând acel steag. Habanam, trebuie să vedem. Uite, mă lasă și aici să fac steagul. Hai că în partea asta n-am fost. Bă, dar avem puțin arcași aici, sau doar mie mi se pare? Avem puțin arcași. Mai trebuie oameni. În regatul din Ohio mai avem nevoie de oameni. Hai să mai facem rost de oameni rapid, că de obicei locuiesc aici doi. Bună, bună, sunteți pe zonă? Salut! Haideți rapid în bază. Haideți că ne trebuie arcași, haideți. Vă invit în regatul din Ohio. Suntem loiali cu oamenii din Ohio, pentru că ei muncesc pentru a ține acest regat în picioare. Oi fi o regele, dar fără acești oameni n-aș fi nimica. Ca și pe YouTube. Oi fi eu cel care postează, dar fără să vă uitați voi, nu eram nimica. Așa că vă respect și pe voi. Apreciez maxim! Ok, avem niște bănuți. Aștept să treacă seara și o să fac acel steguleț de acolo. Oh, banul gros! Banul gros, brodere! Da, aici banul gros. Așa, respect! Super! Nu știu de ce dau așa din mână. Habar n-am. Ok. Vine seara. Miroase a moștri. Arcașilor, voi? Sunteți sinucigași? Ce faceți? Haideți în bază! Bă, hai din bază! Ce naiba, vreți să te sinucizi? Următoarea zi, că ne ducem să sparge portalul. Așa, uite, uite, fermierul. Fermiere, adă banul gros. Mom! Bă, dar fermierii ăștia sunt prea buni, efectiv, respect, maxim. Ok, o să petrecem aici seara și următoarea zi o să fac acest steguleț care habar n-am ce face. O să vedem. Ar trebui să supraviețuim pentru că nu este luna roșie. Dar odată ce vine luna roșie, repet, e dezastru. E dezastru natural. Ia ce... Oh, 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 oh. Ok, sfârșitul lumii pe aici, fraților. Sunt mulți mititei de ăștia. Văd că la luna roșie venea ceva monstru gigantic. Foarte horror. Ok. Hai, omorâți, omorâți. Să fac stegulețul. Omorâți, amu. Așa, bun, perfect. Am făcut stegulețul. Wow! Cred că mergem să atacăm portalul. La atac! Lăsați un like pentru succes. La atac mergem să distrugem portalul aici cu cavalerii, cu arcași și cu tot ce trebuie. Ești nebun la cap? Bă! Să fie într-un ceas bun, fraților. Să fie într-un ceas bun. Haideți! La atac! Am pornit la 3 dimineața la atac. Noaptea XXX. What? Noaptea 30? Ok. Mamă, sunt foarte entuziasmat. Vine moartea. Adică noi suntem moartea pentru portal. V-ați prins? Mergem să atacăm portalul. Salut, omulețule! Haide în bază! Haide și tu la atac cu noi! Haide! Haide, cavalerilor! La atac! Tot în față, tot în față. Și arcașii, toată lumea. Și fraților, am ajuns la portal. Să vedem ce se va întâmpla aici. O să-i las pe cavaleri. Ia să vedem. Wow! Îi război, atac! Ia! Wow, wow, ce se bat cavalerii, ești nebun? Hopa, hopa, hopa! Uite, vine domnul acela cu căluțul, n-are nicio treabă. Zici că n-ar fi război pe aici. Wow, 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 what? Ce se întâmplă? Ce fac cavalerii? Ce s-a întâmplat cu cavalerii? What? Ce s-a întâmplat cu cavalerii? Bă, trageți, arcașilor! Ce s-a întâmplat cu cavalerii? Sunt mortu ca atât de slabi ei. What? Mă, ce? Măcar a rămas portalul distrus. Măcar atâta. Bă, eu sunt șocat. Bă, cavalerii ăștia spârna erau de tot.
De ce au fost așa de slabi? What? Bă, asta o să fie mai greu decât mi-am imaginat. Am crezut că o să fie mai ușor, dar să știți că chiar e greu. Ok, avem mulți bani. A trebuit să mai facem cavaleri. Doar că, repet, ăștia-s groaznici, bă. Nu știu să apere, habar n-am ce-au făcut cavalerii noștri. O dormit pe ei. Hai să facem cavaleri, da. Da, da, da. Și o să mai mergem o dată la atac următoarea zi. Asta este, mai trebuie să mergem o dată. Ce să facem? Avem ce să facem? N-avem ce să facem. Facem și niște arcași să fie. Fermieri nu ne trebuie. În schimb, așteptăm aici niște salarii. Îți mulțumesc. Ia să vedem tu. Bă, dar ăștia ce crezi că aici? Fermă de bani? Există așa ceva în viața reală? Bă, spuneți-mi și mie atunci. Că mă duc să fac și o fermă de bani. Vă băgați? Să facem o fermă de bani împreună. Cum ar fi? Ar fi nebunie ștotală. Ștotală. Mamă, ce cuvinte inventez să mor eu dacă nu. Uite cavalerul și aici. Bă, dar doi cavaleri slab, rău de tot. Bă, nu fac ăștia nimic aici, nebun la cap. Ok, următoarea zi o să mă duc iarăși să distrug portalul din stânga. Așa că... da. Puțin dezamăgit sunt, dar e ok. Ne descurcăm. Iarăși vine aici războiul. Moștrii devin din ce în ce mai puternici. Ceea ce nu este un semn foarte de bine. Probabil sunt și foarte nervoși pentru că le-am distrus din portal. Asta este. Urmează să vedem ce se întâmplă. Haideți, omărâți-i. Rapid, să putem merge. Uai, ce dă catapulta aia. Deci e genială catapulta. Bun, încă o dată, la atac. Vă rog, cavalerilor, faceți și voi ceva acolo, bă. Nu stați degeaba. Ziua 31, fraților. Încă purtăm coroana pe cap. Și sper să reușim cât mai rapid să terminăm cu acest regat, pentru că moștrii devin din ce în ce mai puternici și tind să cred că la un moment dat nu o să mai putem efectiv să rezistăm moștrilor. Hei, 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 ce faci? Hai, du-te la noi în bază. Așa, bun. Ok, portalul nu arde, dar după ce îl atacăm o să ardă. Arcașilor, vă rog, faceți-vă treaba. Faceți-vă treaba, așa. Distrugeți portalul. Dați în el. Rapid. Ok, cavalerule. Hai că bine, las și un ban aici. În caz devine monstru să iei banul. Așa. Oh, oh, oh. Te rog, te rog. Luptă-te. Așa. Încă puțin. Arcașilor, trageți. Ce faceți? De ce vă întoarceți? Bați nebunit la cap. De ce vă întoarceți? What? Trageți, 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 trageți mai departe. De ce v-ați reîntors? De ce e aproape distrus? E aproape distrus. Oh, nu. Oh, nu. Oh, nu. Ia banul, trage în el, trage, trage. Ia banul, haide în bază. Doamne, eu îmi trag 10 palme când văd arcașii ăștia ce fac. Păi eu îmi trag 10 palme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow, ce greu a devenit jocul, wow. Fă arcași, mulți arcași, foarte mulți, foarte mulți. Ne trebuie atâta, nu mai pot face arcași. Cât mai mulți arcași. Ok, astăzi seară există o mică mare posibilitate să avem lună roșie. Și dacă ăsta este cazul, atunci trebuie să vă zic așa românește că am belit-o. Dar grav rău de tot am belit-o, așa vă zic. Pe românește, am belit-o grav. Mamă, ne mai trebuie arcaș, nu cred că e de ajuns. Merge și melodia asta creepy. Da, cred că vine luna roșie. Oh-oh. Da, fraților, avem lună roșie. Oh-oh. Oh-oh, oh-oh. Mamă, deci trebuie de urgență să distrugem următoarea zi portalul acela. Bine, mă, ce catapultă! Oh, nu vine monstru acela, ce facem? Nu, i-o mâncat! Mi-a mâncat arcașii prețioși! Bă, ce se întâmplă? Nu, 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 nu! Regatul din Ohio este sub atac! Oh, nu, uite-te, uite ce face, ce face! Vrea să mănânce pe cineva? Oh, nu! Doi giganți! Doi? Nu unul, doi? Mamă, ne-am dus. Ne-am dus. Somn ușor, direct, frate. Somn ușor. Avem nevoie de întăriri. Întăriri. Întăriri, vă rog, întăriri. Oh, nu. Întăriri, arcașilor, întăriri. Mergeți. De ce fugiți în dreapta? Nu înțeleg. De ce? Oh, noaptea. Adică ziua 12. Cred că ne-am dus grav rău de tort. Ce se întâmplă aici? Oh, nu! Nu mai am arcaș! Ce ne facem? Vă rog! Ce se întâmplă? Nu! Peretele ăsta e foarte slab! Nu m-am gândit niciodată că o să intre până aici! Oh, nu! Oh, nu, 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 nu!
Oh, nu. Oh, nu. Cred că aici este sfârșitul, fraților. Cred că aici a venit sfârșitul. Nu avem cine să ne apere. Vă rog, arcașilor, vă rog, fugiți! Regatul din Ohio se duce. Regatul din Ohio se duce. A stat în picioare 32 de zile. Oh, nu. Gata, am fost invadați. Vă rog! Nu, nici cavalerii nu mai au ce face! Nici cavalerii! Oh, nu. Oh, i-a omorât! I-a omorât! Vă rog! Ce fac ăștia? Doamne, ce fac cu ăsta să plece? Arcașilor, vă implor! Ce s-a întâmplat aici? Aici nu am arcaș. Oh, nu. Voi ce faceți? E moarte în stânga! Și acum ce? O să moară toți fermierii de aici? Ai de capul meu. Arcașilor! Deci am o groază de arcași în dreapta. Vai, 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 vai. Ce fac cu ăsta mare? A murit. Oh my god, ce s-a întâmplat aici. Oh my god. Da, și acum se aud clopotele. Wow! Super tare! Distracție maximă! Ia un ban și revin, ia un ban și revin, ia, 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 ia un ban, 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 ia un ban. Construiește la loc, ia un ban, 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 nu mai am bani. Deci nu mai am bani, vă rog. Oh, nu, regatul din Ohio s-a dus. Sunt foarte trist în momentul de față. Chiar îs devastat! Bă, ce-au făcut ăștia, mă, dar n-ai nicio șansă contra ei. Efectiv, nu dai cu ei. Îs prea puternici, îs prea... Nu dai cu ei. Mersi de bani. Bine că în partea dreaptă măcar nu s-a întâmplat haos de genul. Cred că aici n-au venit monștri sau? În fine, habar n-am ce s-a întâmplat aici. Mamă, trebuie să fac cumva să distrugem portalul ăla din stânga. Mai are foarte puțină viață. Efectiv, mai are foarte puțină viață. Și dacă îl distrugem, cred că suntem bine. Sau habar n-am. Faceți arcaș, mulți arcaș ne trebuie. De toți banii arcaș. Arcaș, rapid, arcaș, urgent. Luați, luați. Fai, doamne, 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 doamne. Ziua 33. Groaznic. Sper că n-au venit moștri aici și sper că nu au atacat și ne-au învins din nou. Deci eu tare sper asta. Măcar mai avem fermieri. Măcar. Tot în regulă aici? Ok, tot în regulă. Vă rog, încă mai mulți arcași. Mamă, toți arc... Tot, fiecare arc s-o lua de aici. Fiecare arc. Bă, fraților, cred că ni se apropie sfârșitul. Dacă mai prindem o lună roșie de genul, ne-am dus. N-avem ce să le facem. Doar dacă upgradăm statuile. Ar fi o idee să upgradez statuile chiar înainte de luna roșie. Următoarea lună roșie o să fie a ziua 36 atunci, nu? Cred că da. Atunci ar trebui upgradate și poate așa avem o șansă. Nu mă predau. Deci nu mă predau. Un rege? Un rege nu se predă niciodată. Eu n-am să mă predau, ești nebun la cap. În ce am tâmpit? N-am tâmpit încă. Ne poate am tâmpit așa parțial. Bun, ce să fac? Ce ar trebui? Să merg să distrug portalul din stânga? Sau să strâng bani să dau upgrade la statui? Ca să fiu mai pregătit pentru următoarea lună roșie. Numai problema e că statuia aceea e după portal. Portalul din dreapta, dacă țineți bine minte. Băi, greu rău de tort jocul ăsta, e greu rău de tort. Am mai făcut un cavaler. În schimb, nu cred că mai am oameni. Deci nu cred că mai am oameni. Ce-i cu melodia asta, creepy? Bă, dacă iar vine luna roșie, am belit-o. Literalmente, nu avem ce face. La revedere, e... S-a terminat jocul, îmi predau corona. Ok, văd că aici este război, fraților. Este noaptea 33, să știți. Și fiți atenți, am decis. Vreau să mă duc să sparg portalul din stânga. Numai să avem cavaleri. Că momentan nu prea avem oameni. Am acolo două de aia de cavaleri, dar n-avem oameni să ieie. Asta e nasol. Fai, cum mă duc eu să sparg portalul fără cavaler? Nici cum. Atunci, fiți atenți, aștept să se termine aici atacul acesta. Așa, aștept să se termine. Și cum se termină, mă duc să fac rost de oameni. Așa, bun, fug să fac rost de oameni. Trebuie. Mamă, dar atunci nu cred că mai apucăm noaptea asta. Adică ziua aceasta. Wow, ce caut ăsta în pădure? Oare mă mănâncă? Oh my god, cum ar fi să mănânce ăla? Uite, mă atacă? Nu cred că mă atacă. Hai că e de treabă. Ok, bun, oamenilor, mergeți înapoi. Uite și pe ăsta. Haide și tu la noi. Așa.
Noaptea 34. Ok, ăsta vine pe acolo, n-are nicio treabă cu noi. Bun, oamenilor, rapid înapoi în bază, am nevoie de cavaleri, ce faceți? Am nevoie de cavaleri, vreau să distrug portalul ăla din stânga, să scăpăm de el. Că atunci nu o să mai vină monștri din stânga, corect? Ok, avem un cavaler, ne mai trebuie unul. Fiți atenți câți bani primez din cufărul ăsta. Bogăție maximă, efectiv. Cel mai bogat om din Ohio, eu sunt. Senzațional, avem bani, dar n-avem oameni. O să mă duc în stânga acum. Să facem rost de oameni. Trebuie să fie niște oameni aici în apropiere. Și atunci cred că doar ziua următoare mergem să spargem portalele. Mamă, dar e greu rău de tot jocul ăsta, mă. Oare trebuia să-mi extind baza până aici și să mai fac o fermă? Că văd că mai pot să fac acolo o fermă. Și poate dacă am fermă, am mai mulți bani și pot face mai multe chestii. Habar n-am, nu știu. Sper să nu mor în orice caz. Poftim, luați așa bani. Ok. Și haideți, dacă sunt aici, ce ziceți să mă duc să fac arcași mai puternici? Uite, ăsta e constructorul. Constructorul mai puternic. Facem arcașii. Fiți atenți. Mamă, dar portalul e deschis. Mamă, mă duc pe lângă portal. Ești nebun la cap? Dacă apare un monstru, acum am belit-o. Ok, bun, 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 bun. Ia-l așa. Bun, arcașii sunt mai puternici. Hai, mai fac în groată mai puternic. Așa, bun. Și acum rapid înapoi, înainte să vină. Nu! Nu, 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 nu! Nu se poate termina așa! Nu, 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 nu! Fugi! Luați bani! Luați bani, numai nu, nu mă omorâți așa! Oh my god! Oh my god, ia banul! Ia banul! Așa! Uai! Mi s-a oprit inima! Cred că ăsta e cel mai intens episod. Nu, nu, e clar cel mai intens episod de regatul din Ohio. M-am dus mai încet ca să nu mi-o băsească calul, să știți. Ok, mi-am făcut arcașii mai puternici, asta mă liniștește. Ai de capul meu ce joc. Ce joc nebun. Ok, în partea asta eu cred că se va descurca lumea. Aveți să-mi dați bani, nu, că mi-ați dat bani înainte. Îmi pare rău că tot cer bani de la voi, dar e înspre binele regatului, să știți. Vă mulțumesc. Sunteți chiar mișto. Vă mulțumesc. Ok, uite, arcaș avem. Avem și cavaleri în ambele părți, ceea ce e de bine. Uite, ne aduce și ăsta ceva. Super, bun! Hai că mă simt pregătit! Mă simt sigur pe mine că am dat upgrade la arcaș. Ia! Atât aici? Oh, nu, nu, aici acum vine. Oh, vine de la zburător, frate. Vine de la zburător fără să fie luna roșie. Oh, oh, omorâți! Așa, bine, mă, bine, mă, bine, mă, bine, mă. Hai că e bine. Hai că e bine, am speranțe. Am speranțe, fraților, chiar am speranțe. Bine, bă. Ok. Aici am gătat. La atac. Mergem la atac. Nu mai stăm la discuții. Mergem la atac. Ziua 35. Această noapte încă o să avem lună normală. Și abia la ziua 36, după calculele mele, o să avem lună roșie. Deci pentru ziua 36, adică noaptea 36, trebuie să mergem iarăși la statuie și iar să dăm upgrade din timp. Pentru că altfel o să ne ardem din nou. What? Am crezut că e distrus, dar nu e distrus. Ok. Haideți, vă rog, nu plecăm de aici până nu-l distrugem, dar arcașilor, sper că ați înțeles. Haide, să distrugem portalul, trageți, dați în el. Ce faceți? De ce fugiți? Wow, ce monștri vin! Coroana! Mi-a picat coroana! Oh, nu! Oh, nu! Nu, câți monștri vin? Ce se întâmplă? Cum ar trebui să atacăm? What? Oh, nu, fug, că eu nu am bani. Oh, nu, cavalerii! Ok, cavalerii se vor risca pentru noi! Cavalerilor! Oh, nu, nu te duce încolo, nu-ți recomand! Nu-ți recomand! Oh, nu! Nu mai avem arcaș! Nu mai avem oameni! Ok! Da, mulțumesc! Oh, nu-i de bine absolut deloc! Ok, cavalerii noștri încă trăiesc pentru că pot... Adică nu mă lasă să fac cavaleri noi! Asta înseamnă că ei încă trăiesc. Habar n-am cum o supraviețuit la ceea ce se întâmplă în partea stângă. Ia să vedem dacă aici totul e bine. Totul pare super bine aici. Ba, avem bani, dar n-avem oameni. Cea mai mare problemă sunt oamenii. Ok, foarte posibil ca cavalerii noștri să fi supraviețuit. Wow! No, asta cum ați reușit? Mamă, cum naiba să distrugem portalul ăla din stânga, fraților? Cum naiba să distrugem portalul acela din stânga? Cum ar trebui? Mai mulți arcași, mai mulți oameni. O să mă aventurez încet. Să vedem ce se întâmplă. Dacă văd monștri, mă reîntorc.
De aceea mă aventurez ca să fac rost de oameni. Cum am văzut primul monstru, direct m-am întors înapoi, nu mai stau la discuție. Dar te rog, mamă, dar greu e jocul ăsta, ce greu a devenit, bă. Înainte credeam că am cea mai puternică bază și uite-te că am aflat că nu. Chiar nu e puternică deloc. Haide și tu în bază. Și cam atât aici, nu? Cam atât aici, ok, haide să ne reîntoarcem acum. Mergem în cealaltă parte să facem rost de oameni. Și tot în același timp ar trebui să dau upgrade la chestia aceea de arcaș în cealaltă parte. Noaptea 36. Asta e noaptea în care o să vină foarte mulți monștri. Nu o să atac niciun portal, ci o să încerc. Hai, calule, te rog, trebuie să ne grăbim! Înțelege, trebuie să ne grăbim, știu că ești obosit, trebuie să ne grăbim. Să dau upgrade la statuie, ca să avem putere în arcaș, că altfel am belit-o grav. Arcașule, opa! Bă, revino-ți, mă! N-avem timp! Trebuie să ne grăbim, înțelege? Oricum pierdem noaptea asta, mai mult ca sigur. Rapid, înainte să se aprindă, rapid! Rapid, înainte să se aprindă, rapid! Oh, s-a aprins. Am văzut că s-a aprins. Păi să-mi bag piciorul. Ok, măcar arcașii sunt la nivelul maxim. Am vrut să dau upgrade, dar nu mai dau nimica. Mamă, mi-e frică, zici că e un joc horror. Literalmente, mi-e frică. Mamă, cum naiba ar trebui să distrug portalele alea? Să-mi dați sfaturi în comentarii. Ca dacă cumva supraviețuiesc la noaptea asta, să pot în celălalt episod să distrug portalele. Că eu am pornit foarte sigur pe mine că distrug portalele. Mare surpriză, n-am reușit. Ok, baza în partea dreaptă, să știți că e puternică. Mie mi-e frică tare de partea stângă. Mersi de bani. Mie mi-e frică... Oh, mersi, mersi. Mie mi-e frică de partea stângă. De aia mi-e frică. Ce se va întâmpla în partea stângă? E bine că avem cavaleri. E bine că avem cavaleri. Fiți atenți. Vreau ca după ce se termină noaptea asta, dacă supraviețuim cu bine, să mă duc din nou să distrug portalul din partea stângă, să încerc. Mamă, aici abia avem arcaș. Pe aici murim, e clar că murim. Abia avem arcaș. Abia avem arcaș aici, ești nebun? Nici o șansă să supraviețuim. Nici o șansă, literalmente. O să încerc să iau doi oameni de aici, dar nu cred că apuc. N-o să fug, ca în caz că vin moștri să am timp să fug înapoi. Bani la mine am, ceea ce e bine. A început și melodia asta dubioasă. Ok, bună, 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 poftim. Ban, ban. Și ia și tu banii ăștia. Și haide în bază și adum ceva. Luna este roșie, după cum v-am zis. Mă reîntorc că e pericol acum să umblu pe aici în luna roșie. Cine știe ce monstru turbat vine. Am revenit la bază. Doamne ajută să vedem ce se întâmplă. Poate nu vin monștri? Că am mai pățit într-o lună roșie să nu vină monștri. Nu vin monștri? Perfect dacă nu vin. Perfect! Mergem la atac! Ești nebun la cap? Păi dacă nu vin monștri, mergem la atac. Hai! Asta e șansa mea! Vă rog! Am încredere în voi! Vă rog frumos din suflet, distrugeți portalul! Că venim a patra sau a cincea oară deja la portalul ăsta nenorocit. Distrugeți-l odată, nu e așa de greu. Chiar nu e greu deloc portalul să-l distrugem. Nu înțeleg de ce arcașii se întorceau după o perioadă de timp, aia nu înțelegeam. Efectiv, se duceau, trăgeau trei gloanțe și se întorceau, atât. Oh, what? Ce s-a întâmplat cu portalul? What? Stai un pic! L-am distrus? Când? Stai un pic, când am distrus portalul și apoi unde ne ducem? Ce se întâmplă în partea asta? Oameni, mai mulți oameni! Da, mai mulți oameni! De asta n-au venit monștri, că am distrus portalul? Sunt total confuz de data asta. Ce se întâmplă în partea asta acum? Ce se întâmplă? Mai există un portal? What? Păi aici pierdem clar, ești nebun? N-am venit pregătit de un portal întreg. Distrugeți-l. Haideți, haideți! Arcașilor, arcașilor, să nu vă speriați, vă rog! Vă rog să nu vă speriați, arcașilor! Wow, ce vine de acolo, ești nebun la cap? Mamă, ne-am dus. Mamă, frate, ne-am dus. Uai de capul meu ce a ieșit de acolo. Bă, sunt două portale, ce naiba? Și de ce mă lăsa să reconstruiesc un portal? Nu mai înțeleg. Mă lasă să reconstruiesc? De ce aș face asta? Sau mă ajută cu ceva? Nu mă ating de el. Îmi ziceți voi în comentarii. Ei bine, fraților. Păi atunci, wow, avem la bani. Păi atunci, cam atât cu acest episod.
N-am reușit să distrugem toate portalele, n-am reușit să distrugem toate portalele, dar măcar am distrus unul, ceea ce e foarte de bine. Dacă ți-a plăcut, nu uita să lași un like și ne vom vedea episodul următor. Pa, pa!